Lăudat fie numele lui Hristos. Sunt Cristofor Columb, un biet călător transoceanic care a avut prea puțin folos după cei 20 de ani petrecuți în trudă și în nesfârșite primejdii. Iar aici, în Castilia, în loc să fiu respectat pentru descoperirea noului continent, sunt hărțuit de tribunale și creditori. Nu am un acoperiș deasupra capului și nici măcar atâția bani ca să-mi pot plăti răgazul și odihna petrecute la un pahar într-o cârciumă sau tavernă. Am făcut o cerere adresată curții regale pentru o nouă călătorie peste ocean. Da, peste tot m-am lovit de birocrația pripășită peste tot în ultima vreme, la Curtea Vaticană, la instituțiile bancare, ba chiar și la Genova. Da, în ciuda celor 49 de ani împliniți și a reumatismului contractat în cele 3 călătorii ale mele, perseverez. Am aceeași dorință neostoită de călătorii. Mă obsedează mirajul Orientului și dorința de a aduce Spaniei aurul și bogățiile infinite ale continentului pe care l-am descoperit. Dar în loc de asta sunt hărțuit. Prin abrogarea monopolului descoperirilor mi s-a luat funcția de guvernator al Indiilor, iar un tribunal încearcă să-mi ia și titlul de descoperitor al noului continent în favoarea unuia din capitanii primei mele expediții peste ocean, Martin Alonso Pinzon, fi blestemat oriunde te afla. Desigur, după cum bănuiți, nu mi-e teamă de nicio judecată, nici a prezentului, nici a viitorului. Peste tot numai detractori. Ei susțin că nemulțumirile de pe corăbii au fost provocate de conducerea mea defectuoasă și îi plasează într-o lumină favorabilă pe frații Pinzon. Da, e adevărat că Martin Alonso Pinzon mi-a propus să navighez în direcția vest-coast, sud-vest, cu gândul de a ajunge mai uite la așa zisă insulă Cipango, dar l-am refuzat. Iată de ce nu a avut el onoarea să fie numit descoperitorul Americii. N-a fost să fie. Și iată de ce m-a părăsit cu corabia lui odată ajunși în sfârșit pe uscat. Mi-a propus să pornească cu nava lui să caute apă. Știam că nu se duce să caute apă, ci un țărm cu mai mult aur decât găsisem eu. Vrea să ducă lupta aceea uriașă și inegală cu gloria mea. El se socotea mai îndreptățit să o aibă, se socotea mai Columb decât însuși Columb. Poate din cauza asta ordonase marinarul să-i spună nu Martin Alonso Pinzon, ci Columb. L-am lăsat să se ducă să caute apă. În felul meu, totuși l-am pedepsit. Cu puțin înainte, un om de-al meu îmi raportase că instrumentele de orientare de la Pinta sunt reglate. Nu l-am avertizat pe Pinzon. Hei, cine e? Cine e acolo lângă catarg? E Pinzon. Da, e Columb. Tot aia. Și-a schimbat doar numele. De ce a făcut asta? Ca să-i crească prestigiul. De invidie.
De invidie pe cine? Pe ce? Pe adevăratul Columb. N-a putut accepta ca meritul descoperirii unui nou continent să revină unui fiu de țesător genovez și nu lui, un adevărat nobil din Palos. Așa? Nu e normal? El a pus la bătaie 2 corăbii, pe sa și pe fratelui său, și a ajutat și la armarea Santei Maria. Pe când Columb ce a adus? Ideea, Rahat, hărțile, aiureli. credința, Toți credem. da, dar nu într-un continent neștiut. Fără sprijinul fraților Pinzon, rămânea neștiut Cristofor Columb. Un eretic. Unul din aia care susțin că pământul este rotund. Acum se va vedea. Cum? Dacă Pinta, care a părăsit Santa Maria, și Ninia, pornind într-o direcție opusă, se va întâlni față în față cu ele, atunci pământul este rotund. Da? Și dacă nu? Înseamnă că vom da de țara de aur. Acolo totul este de aur. Palatele, templele, clădirile marilor orașe, zidurile vespasianele, acoperișurile somnurilor bune și rele, paturile de dragoste și de moarte. Orașele sunt orbitoare ca soarele. Împăratului lor îi se spune fiul soarelui. Asta a spus-o Pinzon? La fiecare slujbă de dimineață pe care, neavând preoți, tot el o face. Din păcate, din postul nostru de aici, de la pupă, nu-l putem auzi. Ce vrei? Asta ne e datoria. Să însemnăm drumul înapoi. Și îl însemnăm? Da. Da, te cred. Mie mi s-a uscat gâtlejul de atâta... Și buzele îmi sunt ca o rană. Asta, că poate fi și mai rău. Cei de la Proră au mâinile numai o rană de câte pânze au ridicat. Da, dar nu e vânt. Fundul apei e nisipos? E mlăștinos. Nisipos. De cât timp înaintăm? De 30 de butoaie de semințe. Te-am întrebat de câte zile, nu de câte butoaie. Cine să le mai numere? Ia fi atent. E o mișcare pe mal. Unde? Prostii. Ce? Asta nu-i treabă de marinar. De când ni s-au stricat instrumentele de orientare, scuip în aceeași direcție. Și n-am mai văzut decât pupa. Crezi că e normal? Poate fi și mai rău. Aseară, în timp ce dormeai, am văzut o corabie. Ai văzut o corabie? Exact ca a noastră. Cu velele la fel. Încăleca valul fără să-l străpungă, cu același sistem de catarge. Un singur lucru o deosebea. Mergea în direcția opusă. Vrăjitorii. Dar de unde știi tu că noi însemnăm drumul înapoi? Se zice că odată o corabie încărcată cu aur a fost prinsă de o furtună îngrozitoare și n-ar fi găsit niciodată drumul înapoi dacă l-a dus. 2 marinari ca și noi nu ar fi avut obiceiul să stea la pupă și să scuipe semințe în mare vorbind de ale lor. Doar așa, tocmai când se piardă orice speranță în întoarcere, s-a evit din adânc o pădure rotitoare de floarea soarelui care i-a condus până acasă. De necrezut. Domnule ofițer Garcia, dumneavoastră credeți în cele spuse de el? Noi suntem navigatori, datoria noastră este să descoperim țara de aur. Ea trebuie să existe atâta vreme cât comandantul nostru o caută. Domnule ofițer! Domnule ofițer! Domnule Garcia! Materialul s-au revoltat. Cer să întoarcem corabia și să ne alăturăm expediției părăsite. Spun că țara de aur pe care o căutăm e o chimeră. Ori să ne odihnim, ori femei. Odihnă și femei și odihnă. Chiar așa. Și între timp alții să ne ia înainte, acum când totul ne este favorabil și putem aduce Spaniei nu numai gloria, ci și aurul pe care în zadar l-a promis Cristobal Colon Columb.
Doar să descoperim al patrulea braț al acestui râu. Brațul cu numele comandantului nostru Pinzon, după cum scrie și în Biblie. Și în Biblie sau marinarii au început să se îndoiască și de spusele ei. Nu, fără îndoială că nu, locotenente. Fără îndoială că nu. Dar marinarii în clipele astea nu prea mai au sentimente religioase. Poate ar fi trebuit să aducem și noi câțiva preoți îndepărtați de cuvântul Domnului, par rătăciți. Cuvântul Domnului este cuvântul comandantului pe vasul acesta. Numele lui este numele râului ce ne va duce în țara de aur. Nu știu, se petrece ceva straniu pe vas. Poate din pricina soarelui, poate din cauza miresmilor și sunetelor ce vin de pe mal. Marinarii au o stare a iduma nebuniei. Ba sunt apatici, ba nervoși, ba sunt excitați și le e o sete continuă de parcă ar fi linsare. Și spun că apa pe care înaintăm e blestemată, că din adâncurile ei ies ligioane vrăjite care varsă pe bordul corăbiei sulf și pucioasă, aburi. Dumnezeu să le apere sufletul. Un matelot care s-a plecat să se uite în adânc, atins de un val, a început să orbească. Prostii! De când s-a redus rația de băutură, neghiobii ăștia o fabrică din tot soiul de frunze și rădăcini necunoscute, culese prin împrejurimi. Degeaba i-a avertizat comandantul că jungla este ca un leu verde neștiut. Simbolizează vitriolul în științele alchimiei. Fac totul împotrivă. Și asta tocmai acum, când suntem atât de aproape de țintă. Va trebui să li se explice totul din nou. Așa e. Comandantul Pinzon va trebui să le vorbească din nou. Și nu-i mai spune Pinzon, Nu? ci Columb. E un nume mai potrivit pentru întreținerea dorinței de căutare. Are o rezonanță mai vie printre navigatori. Mă însuflețește chiar și pe mine. Mă duc să-l caut. Foarte isteț. Dacă se descoperă țara de aur, meritele rămân a lui Pinzon. Și dacă nu se descoperă? Atunci vinovat este Columb. Tu ce crezi? Ce crezi, Segovia? Eu? Din răzmerița asta o să iasă ceva? Cel mult o predică nouă despre cale și țintă. Te pui cu Pinzon, Columb? Ia dați-mi și mie o mână de semințe. Înserat. Hai, abia se mai zărește malul. Ia uite! Ai văzut-o? Ce? Ce să văd? Cum? N-ai văzut-o? Unde dracu te uiți? Ce să văd? Apariția aia neașteptată. N-ai văzut-o? Ce? Ce apariție? Nemaipomenit. De necrezut. Pe bordul vasului nostru. Pe bordul vasului nostru? Ce-i de necrezut? Ce mers! Ce ținută! Ca de regină! Regină? Despre ce dracu vorbește Abelio? Avea o ținută ca de regină, deși puțin cam provocatoare. Păcat că nu era blondă, că mie îmi plac blondele. Era o femeie acolo sus pe covertă. O femeie? Acolo sus pe covertă? Nu, era comandantul, l-am văzut și eu. Ce? Comandantul? Păi da, comandantul. Păi ce, nu l-ai văzut că era el? Comandantul? Adineauri când bătea luna pe covertă? Bineînțeles. Comandantul Pinzon. Pinzon. Pinzon Columb? Pinzon Columb sau Columb Pinzon, tot aia. Tu ai vedenii cu blonde. Stai.
Stai un pic. Ce? Adică ce vrei să spui? Că tu n-ai văzut adineauri o femeie? Nu. Că n-ai văzut-o... Nu se poate. Că l-ai văzut pe Pinzon? Bineînțeles că era Pinzon. Ce femeie! Camilio, Hey. este posibil. Crezi că se poate ca noi doi să fi văzut în același timp două persoane? Era o femeie brună, eu aș fi preferat blondă. Și tu? Da. Nemaipomenit. Cine zici că era? Pinzon Columb. Sigur? Păi sigur. Și el te-a văzut? Păi nu știu, că trecea îngândurat. Părea preocupat, chinuit. Avea în mână bila lui magică. Cred că fără bilă nici nu-l recunoșteam. O arunca în sus și o prindea. Ascultă, Abelio, tu zici că ai văzut o femeie? Ha? Sigur? Sigur, sigur. Ia, dar pe bordul corabiei noastre nu există nicio femeie. De unde să iasă așa tamnesam pe covertă o femeie? În timp ce Pinzon Columb, e normal să iasă uneori pe puntea corăbiei. Băi, și până avea bila aia magnetică în mână. Deci vezi că între o femeie ce nu există și comandantul Pinzon, care doar mai târziu și-a luat numele de Columb, care deși în loc de ou are în mână o bilă, asta e. Hai. Cum trece timpul? Păi trece, că altceva cere de făcut. Corabie îndreptată spre țintă poate avea semnificația unei săgeți, nu mi se pare? În asemenea situație, ochiul este legat de desfășurarea evenimentelor cu niște fire indestructibile de la miezul lansării și până la cel al atingerii țintei. Desigur am putea spune că drumul nu contează, ci rezultatul palpabil. Ar fi interesant de văzut dacă cel ce slăboare săgeata nu este tot o pasăre al cărei scop este vânarea de sine. Am venit între voi să vă liniștesc. Am auzit că mulți ar dori să ne întoarcem, iar unii ar da foc și corabiei. Dar eu nu cunosc, din păcate, nici arta zborului, nici călcatul pe ape. Suntem ai tăi, comandante! Eu am ordonat marinarilor să nu se îndoiască de țintă. Suntem cu tine trup și suflet. Dacă ne spui încotro mergem. Și cât mai mergem? Și cu ce ne alegem? Bremban! Băutură! De ce ai luat numele lui Columb? De ce nu renunți la cel de Pinzon? Ba la cel de Columb! Marinari, voi știți cât am luptat pentru reușita expediției. Am pus la bătaie averea mea, reputația, am armat cele 3 caravele și fără exemplu meu personal, ele n-ar fi avut echipaj. Nu regret cele făcute, dar dacă rațiunea acceptă ca recunoștința celor 2 coroane să-l încuruneze numai pe genovez, sufletul oricine spune nu se împacă cu asta. Iată de ce am schimbat pânzele pintei într-o altă direcție și fără a da socoteală cuiva am adăugat la marginea numelui meu numele celui care promite, dar uită să răsplătească. În fond, dragii mei, titlurile, curajul, experiența mea de navigator și corsar, de ce n-ar aduce Spaniei pe celălalt Alger o țară de aur mai grea decât acest continent? Vorbește-ne, comandante, vorbește-ne! Vorbește, dar ne-ai promis că din primele zile de înaintare o să ni se arate un semn. Cât mai înaintăm în necunoscut? Adâncul e plin de capcane. Soarele ne orbește! Uite, și instrumentele de orientare s-au stricat! Comandante,
Noi avem încredere în tine. Încredere, dar se zice că la capătul fluviului, în loc de răsplată, ne așteaptă o hidră cu mii de capete. Pe înalt sunt niște ființe pe umerii cărora s-au cocoțat niște dragi! Bagă ghearele în ochii celor care îi privesc! Vipere care suc sângele celor pe care se încolăcesc! E adevărat că în lipsa sextantului, 2 marinari înseamnă drumul cu un băț! Cu coși de semințe! Deci, discursul în unele părți strălucit a fost în zadar. Nu de logică și de elocvență au răzvrătit ăștia nevoie, ci de un număr de circ sau de magie. Din păcate, scamatoria cu ouăl a mai fost făcut odată. Trebuie căutat altceva. Stați, iată-i pe marinare de care vorbeați. Cei 2 de la pupă, care înseamnă drumul de întoarcere. Veniți mai aproape, voi. Cum vă numiți? Abelio. Și eu sunt Camilio. Foarte bine. Îmi puteți spune și cine sunt eu? Este cam greu de spus, domn. Perfect. Ceea ce nu suntem noi e întotdeauna mai greu de numit. De ce oare? Știu, păi, despre numele dumneavoastră circulă o grămadă de vorbe. Ce fel de vorbe? Vorbe care se contrazic. Adică se bat cap în cap. Minunat. Deci, când trebuie să numim ceea ce nu suntem, vorbele se încurcă, se încaieră, deci au capete care nu se înțeleg între ele. Îmi puteți spune care e în clipa de față stadiul acestei învălmășeli? Apoi după unii ați fi Martin Alonso Pinzon, domnule. Așa? După alții Columb. Și dacă ar fi să mă iau după spusele colegului meu între ale scuipatului, nu sunteți decât o femeie. O femeie? Nu, o femeie, dar nu tocmai genul lui. Lui plac blondele. Și ce-a văzută de el aseară... Stai, spui că el a văzut o femeie? Pe locul pe care stați. Liniște! Regula de fier a oricărei apariții neașteptate este suplinirea cuiva care lipsește. Să nu ne privim. O imagine închipuită atunci când se suprapune sau se adaugă acoperă o eclipsă. Iar atunci când cel viu și înlăturat e de gen masculin, iar imaginea e de gen feminin, sufletul se descarcă de patimă. Deci chiar dacă aparențele par forțate de nenatural, nimic nu e inexplicabil, mai ales când ajută mersul navei spre țintă. Deci nimeni nu e de părere contrară. Viziunea noastră e acceptată în semi-unanimitate. Iată așadar cum o închipuire este pe care să devină palpabilă. Domnilor, vă este permis să vă confruntați gusturile și părerile legate de noul pasager al corabiei noastre. Sau mai bine zis, cu privire la noua ei pasageră. Începeți! Ceea ce ne împiedică și ne face să regretăm imposibilitatea executării unui ordin atât de simplu și de plăcut este absența femeii de care vorbiți. Doar atât? Nu pot să cred. Și totuși... Ai spus absența? Perfect. Absența unei persoane dovedește nu numai existența, ci și necesitatea ei într-un anume spațiu și timp. Și dacă nu numai că există, dar este și necesară, atunci căutați-o! Să o căutăm! De la o vreme nu mai iese nimic. Valorile se amestecă. Îngerii înghesuiți se înțeapă cu vârful de ac pe care își menține echilibrul. Lumina își bea însetată propria strălucire. Marea pe care ne întăm e apă chioară. Dacă nu o ungi, scârție. Nu se deschide nici cu cheia asta de apă care e corabil. Pe bordul corabiei nu s-a găsit nicio femeie. Ce să răspund? Toți așteaptă vorbele dulci, care se apropie închipuirea de realitate, finitul de infinit. Dacă tac, îi pierd. Dacă îi mint, mă pierd. Rațiunea spune că o asemenea apariție e imposibilă, dar noi am pornit pe un drum în care imposibilul nu există și speranța e hrana rece a marinarului. Să tac, să mint, dacă tac, pierd. Dacă vorbesc, cuvântul devine închipuire, adică imagine, adică orbire. Iată arta în care trăim. Era și firesc să nu o găsiți, dragii mei. Nici chiar trimisa țării de aur nu poate fi în 2 locuri deodată. A fost aici! A fost aici! Unde? Nu se vede nimic! Parcă totuși am văzut ceva.
ca un nin. Poate din cauza soarelui. După atâta așteptare să fie un semn. Semn. Da, semn. Dar ce fel de semn? Sigur că da, este semnul așteptat. Ținta noastră este aproape. Vorbește-ne, comandante, spune-ne cum s-a întâmplat. Da, vorbește-ne. Porție dublă de rom la toată lumea. Și printre picături, strecurați-vă în ceea ce încă numiți dormitoare și schimbați paiele la saltele, împrospătați-le. Sau, dacă nu mai sunt paie, scuturați-le ca să se înmoaie un pic. Și puneți pe ele noi albituri sau spălați-le pe cele murdare ca să pară îmbietoare. Această femeie pe care, de ce să nu recunoaștem, am dorit-o cu toții, a venit printre noi să ne arate drumul cel bun. Și poate acum, de vreme ce e printre noi, dorește puțină odihnă. Cine știe ce pat va dori să-și aleagă? Poate unul la întâmplare, poate unul ochit dinainte. Oricare dintre voi ar putea fi ales. Și acum, la treabă, marinare! Ciudat. Eu, Cristofor Columb, un om care, datorită faptelor sale, ar trebui să se afle în posturi înalte, să-i se acorde ajutorul neîntârziat pentru o ultimă expediție, ca o încunurare a operii sale de viață, în loc de asta e purtat pe drumuri, prin consilii și tribunale, ca să răspundă la niște învinuiri caragioase legate de comportamentul său față de echipajul escadrei și să dea explicații despre faptele unuia dintre ofițerii săi cei mai imprevizibili. Nu e ciudat. Asta am învățat-o și de la Martin Alonso Pinzon, care până în clipa rătăcirii lui regretabile avusese un comportament exemplar de-a lungul întregului drum. Uneori se întâmplă ca rațiunea să se pună în serviciul rătăcirii, logica să devină paralogism, iar încercarea de a salva ordinea, păstrând toate aparențele, să se supună unei panici obscure. De câte ori nu m-am trezit în fața oglinzii încercând să-i imit în zadar gesturile tăioase și elegante, comenzile degajate de vultul al mărilor, față de care eu, hârțogarul ieșit dintre hărți și tratate de navigație și astronomie, nu reprezentam mai nimic în fața escadrei. Da, cred că dacă perseverența și credința în Hristos nu m-ar fi ajutat într-un alt loc, într-un alt timp, nici eu n-aș fi fost sortit să fiu altceva decât unul din nenumărații lui croitori, preocupat să-i măsor toată viața lungimea mânecilor de la vestoanele și cămășile sale brodate. Și singura mea problemă de navigație ar fi fost dacă poarte pe stânga sau pe dreapta la pantaloni. Intră! Stai jos, Garcia. Mulțumesc. Te simți bine? Da, mulțumesc. Te-am chemat să discutăm despre apariția acelei femei pe corabie, adică de țara de aur. Crezi că am putea vorbi de amândouă deodată sau să le luăm separat? Nu? Tu ce crezi? Eu am văzut-o? De ce taci? Aici suntem doar noi, putem discuta liniștiți. Ascultă, noi putea fi mai degajat, mai puțin emotiv. Uite, eu pun mâna pe umărul tău, aproape de ceafa ta, și simt cum se scurge spre mine un fluid sincer și degajat. E sângele tău.
El e mai sincer, mai sănătos, nu ține seama de nicio opreliște, de niciun protocol. N-ar putea fi și conversația noastră la fel? Voi încerca, domnule comandant. Așa. Uite, ștergeți proboanele de sudoare de pe frunte. Nu, las, mai bine ți le șterg eu, așa? Ce ai gândit când ai auzit de la mine că am văzut-o pe femeia aceea? Că e doar un pretext. Un pretext? Și totuși nu ți-ai închipuit niciodată că o dorință poate să devină reală? Nu astfel. Dar îmi execuți toate dorințele, nu? Dacă mă ordonați... Și ce sunt dorințele mele dacă nu niște gânduri pe care le îmbraci cu veștimintele faptelor? Doar că acum aș dori ca să nu mai faci asta la ordin, ci ca pe ceva de la sine înțeles, conștient de participarea ta personală, ca și cum mobilul ar fi și al tău, asumându-ți și riscul eșecului, fără teama represiunilor sau a ridicolului, așa cum am făcut-o și eu acolo sus pe covertă. Apropo, cum au sunat cuvintele mele? Convingător. Crezi? Da. E bine atunci. Hai, simte-te degajat. Vasul înaintează? Da. Vântul? Aproape că trebuie. Mâine poimne s-ar putea să înceteze, să se stingă epuizat. Niște rezerve de vânt nu ne-ar strica. Vom încerca să facem niște rezerve de vânt. Perfect, minunat. Încep să înțelegi mersul lucrurilor. Garcia, vreau să te rog ceva. Da. Nu te mira, nu mai e timp de mirare. Ai văzut, lucrurile se precipită. Logica e întoarsă pe dos. Cristofor Columb va primi titlul de guvernator al noului continent pentru meritele unei greșeli de compas. Și eu am părăsit escadra lui prăpădită. În fond, descoperirea unui continent e un lucru destul de banal. Te simți bine, Garcia? Da, mulțumesc. Vreau să te rog ceva. Ceva ce poate părea anormal, deși anormalul pare normal în clipa de față. Apa e gata să se schimbe în nămol, vasul se leagre, dar înaintează cu greu, iar marinarii... Intră în cabinele ofițerilor căutând femeia și le fură parfumul ca să-l bea. După cum vezi, numai lucruri neobișnuite, a căror repetiție intră în obișnuințe. Pe de altă parte, dacă recunosc că am mințit spunând că am văzut o femeie inexistentă, nu ar fi bine. Deci, pentru liniștea generală, trebuie să facem ceva aparent nefiresc. Tot ce te rog eu e să nu te miri. Tot ce te rog e să faci ca și cum ar fi un lucru normal. Să nu ți se pară un capriciu, ci ceva important pentru mersul înainte al vasului. Normal. Desigur, ar fi mult mai simplu să nu discutăm despre apariția femeii pe vas și cu timpul, furați de plictiseală sau de vânt, gândurile legate de țara pe care o căutăm să ne facă să uităm cu totul de ea. Am putea ajuta chiar această uitare, lichidându-i pe cei cu memorie bună sau deviindu-le memoria într-o direcție mai utilă, idiotă, dar utilă. Dar un comandant trebuie să fie consecvent până la capăt. Da. Iată care e planul meu, adică al nostru, de vreme ce el devine comun și mâna mea așezată pe ceafa ta este limpede ca și gândul pe care îl rostesc. Vreau să o găsești. Trebuie să o găsești pe femeia aceea. Ea este singura care ne poate duce la țara de aur. Asta e tot ce doresc de la tine. Nimic altceva. Atât. Îți ordon. Ofițer Garcia, știu că tu nu crezi în existența acestei femei nici cât într-o pasăre dezbrăcată de pene, dar va trebui să o găsești. E un ordin. Da, dacă le execuți, poți să-l iei ca pe o rugăminte care va rămâne între noi. Hai, du-te, caut-o, găsește-o înainte ca ea să fie găsită de alții. Te simți bine? Da, mulțumesc. Niciun fel de probleme? Nu, niciun fel de probleme. Mă bucur. O vei găsi, știu asta. Și se va termina odată pentru totdeauna cu neîncrederea, răzmerița și furatul parfumurilor. Parfumul e ceva sacru, Garcia, și intim totodată. Și acum du-te, Garcia, nu te mai gândi la nimic altceva. Mă gândesc eu și pentru tine. Până vei executa ordinul, care sper că se va transforma în rugăminte, mă voi gândi eu pentru tine. Nu-mi va fi greu, am început să mă obișnuiesc. Am înțeles. Ai înțeles? Da. Mi-ați ordonat să caut
și să găsesc pe femeia care a apărut pe corabie. Nu mă gândesc la nimic altceva. Voi executa ordinul. Altă alternativă nu am. O voi aduce. O voi aduce sau voi muri? Nu vreau să mori, vreau să o găsești și ordinul meu să se schimbe în rugăminte. Femeia aceea este mai necesară ca moartea ta. Te simți bine? Da, mulțumesc. Atunci, perfect. Ești unul dintre puținii care pricep mersul lucrurilor, timpul în care trăim. Te poți retrage, Garcia. Am spus-o, deci. Jocul minții odată stârnit, nici moartea nu va putea împiedica devenirea imaginii în carne și extaz, în freamăt, în dorință și durere. Columb, poți fi mulțumit. Și tu, Pinzon, te folosești minunat de Columb. Împiedicat în nămol. În nisip, nu în nămol. În nisip, în nămol, tot un drac. Acum trebuie să așteptăm fluxul. Refluxul. S-a vărât coada un drac în drumul nostru. Uite, suntem prizonierii acestui ținut blestemat. Dublați baza la posturi! Am înțeles. Niciun indian de pe val să nu mai fie pe vas. Cei pe care i-ați prins îi trimiteți înapoi cu pirogile lor. Nu trebuie să interpretăm cu măsuri violente, s-a înțeles? Da, să trebuie. Colac peste pupăză, a dispărut și Garcia. Trebuie să ne întoarcem de îndată ce e posibil. Aici nu suntem în siguranță. Uite, malurile se îngustează, indienii sunt tot mai aproape de noi. Iar marinarii, în loc să fie la posturi, aleargă bezmetici prin toată corabia, căutând-o pe femeia aceea. Ai spus să ne întoarcem de sotul. O corabie care nu înaintează e ca o săgeată care s-a frânt. Ne lăsăm conduși de o nălucire. Bine, dar marinarii o caută. Poate oare căuta cineva o nălucire? Ceva ce nu există? Voi, ofițerii mei, dați înapoi? Hai, fiți curajoși. Țara în care lumina izvorăște din sine, iar cuvintele sunt rostite în aur, nu e departe. Angajați-vă sufletul pe măsura acestei expediții divine, dar al cerului, dans, contradans mitologic. Să mergem, domnilor, să fim demni de misiunea noastră. Ai auzit, Abelio? Ne-am împotmolit. Cred că am putea să facem și noi o pauză cu ronțăitul ăsta. Și așa nu mai înaintăm. Mie povestea asta cu semințele nu-mi place deloc. Asta nu e o treabă de marinar. Stăm aici cu fața la pupa și scuipăm coși de semințe ziua și noapte. Pe alte corăbii am suit pe catargi, am ridicat pânzele în vânt, le-am coborât, am face volte, revolte, schimbând la direcții, punându-ne viața în primejdie, pe când aici n-avem voie nici să părăsim locurile. Și eu vreau să caut femeia. Tu crezi că există? Ce să existe? Apă în fața corabiei noastre. De la o vreme eu am impresia că corabia asta
se leagănă numai. Și că apa atâta cât este, se naște din frământarea corabiei. Da. Că tot zbuciumul ei nu se ridică din niște adâncuri adevărate, ci din vârful sculptat al navei. Așa ca un stol de păsări rănite sau speriate ce-și caută ținta. Eu văd pe țărm o așezare. Nu ne interesează. Este prea aproape de noi. E prea simplă pentru năzuințele noastre. Și e prea plină de pericole ca să mai coboră. Poate că ai dreptate. Dar are așezări suprapuse. Ți-am spus că nu ne interesează? Se vede ceva pe covertă. Niște așezări suprapuse și luminate ca ziua. Acolo, pe covertă, lângă catargă, se vede ceva luminos. Acolo, pe mal, ceva luminos. Luminos de parcă ar fi marginea lumii. Aici s-a făcut noapte și acolo este zi. Soarele de acolo își luminează așezările. Iar luna de aici, corabia noastră. Da. Prostii. Vrăjitorii. Făcute să ne înșele. Să nu ne lăsăm ispitiți. Hai mai bine să scuipăm. Să scuipăm semințe. Da, să scuipăm. Au trecut. Dar știi că era să o pățim? Dacă nu aveam semințele ca să scuipăm pe vedenile alea ispititoare de pe mal și de pe covertă, să le acoperim cu dispreț, cine știe ce mai pățeam. Și totuși, acolo pe covertă a stat cineva. Îți spun eu, Camilio, acolo a stat cineva. Hai, lasă, cum o să stea. Înconjurat de un nimb de lumină. Aluneca, zbura, ca o pasăre. Sau ca ceva care poate înainta fără să meargă. E ceva în neregulă cu imaginea asta. Parcă văd iar o să vină comandantul Pinzon și o să ne țină o cuvântare din aia care nu se mai termină. Ia spune-mi, tu ai văzut așezări suprapuse? Păi cum să se suprapună o așezare peste alta, Camilio? Uite așa. Păi dar cum să meargă un om și încă sălbatic pe creștetul celuilalt fără ca ăsta să țipe căldoare? Păi, erau așezări, nu oameni, ce tot? Și dacă e așa, atunci, cum adică tot mai sus, unul pe altul până ce ultimul va atinge talpa înrourată a Domnului? Ce tot spui acolo? Oricum să știi că mie povestea asta nu-mi place deloc. Ce caută o închipuire cu chip de femeie pe o corabie? Am întors capul și am zărit-o acolo, pe covertă, lângă catarg. Da. Oricum mie nu-mi place să știu că bântuie cineva pe corabie, chiar dacă acel cineva neștiut e o femeie. Și pe deasupra, pe mal, a început să apară soarele noaptea. Ia spune-mi, nu ți s-a părut? Ce să... Nu. Că răsare soarele. Nu mi s-a părut. Era soarele. Bătea pe acoperiș de parcă ar fi fost zi. Sau de parcă acoperișurile alea ar fi fost din aur curat. Nu cred că erau din aur. Nu aveau cum să fie de aur, de vreme ce noi am scuipat peste ele. Da. Pentru că nu există nebunul care să acopere cu coși de semințe un astfel de metal nobil. Cât despre imaginea de pe covertă nu-ți face griji, nu. A fost o închipuire. O închipuire plăsmuită de imaginația ta. Să știi, nu e nimeni aici în afară de noi. Uite,
Am rămas fără semințe. Mă duc să rostogolesc un butoi nou. Hei! Amelio! Vino aici! Ce? Vino aici! Ce? Ce e asta? Care? Uite aici! Aici, pe butoiul ăsta! Amelio, e o șoviță de păr auriu. Ce spui? Da. Dă-mi încoace, dă-mi să văd. Uite. Dă-mi să văd. Uite. Ia uite. Cred că ai dreptate. Drace, e chiar păr de femeie. Uai, și blondă pe deasupra. Da, asta ce e? Care? Ia uite. O sticluță de parfum. Ia. Nu e tare, dar miroase. Ți-am spus eu că pe corabia asta nu e lucru curat. Mai bine rămâneam lângă Cristofor Columb. Și acum am fi stat pe o insulă, într-un pat de liane, legănați de câte o indiancă din alea. Aici e totul atât de ciudat. Da. Ba e noapte, ba e zi. Și acoperișurile alea, crezi că erau din aur adevărat? Sau poate că am ajuns la marginea lumii și dincolo. Ți-am mai spus că a fost o vrăjitorie. O vrăjitorie făcută să ne înșele. Făcută să ne înșele și să ne sperie. Amelio, hai mai bine să ne vedem de treabă. Acolo n-a fost nimic. Camilio. Acolo n-a fost nimic. Uite, sticluța și șuvița asta nu sunt nimic. Și-am să scap de ele. Așa. Iar aici nu e nimeni. Auzi? Nimeni. Prea slăvită regină a Spaniei, în ciuda umilirii la care sunt supus de către trimișii dumneavoastră, niște nobili înfumurați și lipsiți de discernământ, am credința că această încercare mă va apropia și mai mult de Dumnezeu și de Sfânta Scriptură. Ca atare, la orice suferință și umilire aș mai fi supus, convins de misiunea mea ca servitor al majestății voastre și purtător al Domnului pe pământ, îndrăznesc să vă pun la picioare, strălucită regină, ultima mea descoperire din cea de-a doua călătorie. Mult controversatul rai pământesc, care nu se află, așa cum se susține, nici la izvoarele Nilului, nici în fericitele insule, ci după cum au arătat atât Sfânta Scriptură cât și Sfântul Ambroziu, Ioan Scotus Erigenna și Isidor cel Sfânt, la extremitatea răsăritului asiatic, într-o emisferă cunoscută de antici și descoperită de mine cu ocazia ultimei călătorii. Dați-mi drumul, trebuie să ajung la palat. Trebuie să explic reginei cum poate fi una din cele două emisfere ale Pământului, o jumătate de sferă și cealaltă jumătatea unei pere rotunde cu o ridicătură la codițe asemănătoare cu un sfârc de sân. Lăsați-mă să trec! Nu mă dezlegați de lanțuri! Doresc ca întreaga Spanie să fie martoră la umilințele la care sunt supus ca răsplată pentru că am adus în lumea nouă. Martin Alonso Pinzon, blestemul tău m-a ajuns. Martin Alonso Pinzon, săgeata ta m-a străpuns. Martin Alonso Pinzon, blestemul tău m-a ajuns.
Cine? Cine? Ce se întâmplă? Domnule comandant, am găsit pe punte această podoabă de război. Un fel de costum indian, nu știu. Rezultă din asta că băștinașii se strecoară noaptea pe vas. Întrebând marinarii care au fost de cart, mi-au răspuns cu o insolență care trebuie pedepsită că nu știu nimica, deoarece au primit de la cineva permisiunea să doarmă. Prostii, nimeni nu doarme atunci când știe că viața lui e în pericol. Păi, dar aveți dovada în față! Ajunge! Vrei să pedepsezi marinarii ca prin asta să-mi atrag dușmania lor, nu? Auzi, bandie de război, indieni. Nu uiți că vasul e ocrotit, că deasupra lui planează binecuvântarea cerească. Am obosit să vă tot explic. Pe voi nimic nu vă clintește din îndoială. Hai, pleacă, trimite-l pe Torres. Catâr, bătrân și încăpățânat. Ați chemat, domnule? Torres, ce se întâmplă pe punte? Cine le-a permis marinarilor să doarmă când sunt de cart? Eu. Și pot să știu și de ce? Am auzit că noaptea apariția aceea are obiceiul să iasă pe punte. M-am gândit să oferesc de unele priviri nedorite, dar dacă doriți... Nu, deocamdată totul să rămână așa. Am impresia că ești unul dintre puținii care mă înțeleg, care gândesc ca mine. Deși niciodată nu pot ști ce gândesc eu, mai ales că am obiceiul să gândesc, nu așa, când pentru mine, când pentru altul. Ce zici tu de această dualitate? Mă cheamă Pinzon și totuși uneori vorbesc în numele lui Columb. Mă îmbrac în hainele lui și mă port ca și cum aș fi el. La ce se ducă tot teatrul ăsta? Azi noapte l-am visat pe Columb înlățit la picioarele patului meu, prefigurându-și pedeapsa pentru cele făcute. Mă implora să-l salvez. Ce poate să însemne asta? Dumnezeu v-a hărăzit cu darul acesta? Să zicem, mai liniștit temporar de o zăzanie interioară cu privire la utilitatea micului cumul ce-l dețin de o vreme. Tu îți bagi joc de mine, Torres? Cum aș putea permite o asemenea treabă? Eu vă stimez. Și asta nu e un fel de batjocură? Ca și a marinarilor care mă aclamă cu dinții rânjiți, cu dinții rânjiți și cu instinctele ațățate de sunete și imagini, de imagini din alea lascive, care reprezintă pentru ei sumumul dăruirii. Spune-mi, Torres, ce gândesc cei de afară despre ea? Toți cred câte ceva, dar nu trebuie luați în seamă. După cum ați spus, trec totul printr-un filtru vulgar. Carnalizează. Unul dintre ei m-a și întrebat dacă ea are sex. Cum? Ce? Dacă ea are... Ce ticăloși și vicleni! De fapt, marinarul nu s-a gândit la nimic concret. Totul a pornit de la o dispută pur teologică. Niște animale, ce porcărie! Vasul nămolit, fără o boare de vânt, ținta încă departe și ea, călăuza, trimisă lui Dumnezeu și a țării de aur, închisă în batjocura lor ca în complimentul cel mai firesc. Dar cum s-a ajuns aici? Totul a pornit de la întrebarea dacă îngerii au... Dar necrezut. Și tu ce zici? Problema e nelămurită. Când eram copil, fetiței vecinului meu îi spuneau îngeraș. Și împins de un tainic elan, într-o zi am căutat-o în locul acela. Și ce ai aflat? Că dacă mai pun vreodată degetul unde nu trebuie, tatăl fetei mi-l taie. De atunci, de câte ori îmi ieșea în cale tatăl fetei, îmi ascundea mâna în buzunar. Deci fata nu era un înger. Un înger este abstract. Deși marinarii nu vorbesc de un înger, ci de o femeie văzută. Da, marinarii vorbesc de o femeie și o femeie nu e un înger. Unde a fost văzută? În patul uneia dintre marinari. Nu că aș crede în zvonuri, mai ales că Herrera e un ins nespălat. E clar că e un zvon gratuit, fără bază reală. Așa zic și eu, fără nicio bază reală. În afară de câteva râsete înfundate acolo, în pat, cu puțin înainte de a se lumina. Dar nu merită să le luăm în serios. Nu merită, să nu mai vorbim despre asta. Ce gusturi și pe femeia asta. Deși nu-i vorba de dreptul ei și în fața ei, așa cum am spus înainte, suntem cu toții egali. Poate că de asta și făcut-o, să ne amintim de un lucru pe care adesea îl uităm. Deși puțin discernământ nu i-ar strica. Da, desigur, e doar un zvon.
Deși faptele par să confirme. Nu a fost la niciunul din ofițeri. La tine a fost? Nu. Mă mir, ești arătos. Nici la mine. Și dădusem ordin să schimbe salteaua, cerceafurile. Am pus perne moi și pufoase degeaba. Iar drumul către cabina mea era cel mai scurt. Mi l-ar fi datorat măcar o dată. Cum arăt, Torres? Sunteți strălucitor, domnule. Este o strălucire vie, premonitorie, sărbătorească. Aș putea spune o strălucire de mire. De mire? Sunt un om aproape bătrân. Iată un cuvânt ce nu vă poate atinge. Iată singurul cuvânt care mă umilește. Eu mire. Acum și aici, fără preot și având drept mireasă o nălucă de aer, pe care marinarii o urmăresc ca pe o găinușă bună de jumulit. Ce ironie amară, amară ca o capcană șireată care vrea să mă lege. Și totuși, dacă ironie, de ce oare inima mea a început să bată sărbătorește și sângele îmi pulsează mai iute în vine? Torres, tu ce pui la cale? Nimic altceva decât calea. Mire, zici? Marinarul Herrera va fi judecat. De ce nu zici nimic? Ordinul nu se discută. Totuși, arestarea unui camarad de-al lor în preajma acestui sărbătoresc eveniment ar putea sugera marinarilor idei neplăcute. Idei? Ce fel de idei? Să zicem, arbitrarul necesității sau hazardul consecutiv al unei realități fantomatice. După ce ați impus apariția unei femei care nu există, ordonați arestarea celui care îi confirmă prezența. Dar este mireasa mea. Sub ce acuzație arestez marinarul? Viol. Viol? Viol. Am înțeles. Am înțeles. O asemenea faptă nedemnă de un marinar al reginei și de ținta spre care am pornit trebuie pedepsită. Dacă putere e numai joc, să vedem câtă putere e într-un astfel de joc care ridică închipuirea la rang de mireasă. Ce-ați nevărit așa? Unde vă credeți? Marinar, ce căutați în cabina comandantului? Dați-i drumul ofițerului Torres. Porcilor! Vă credeți porcilor? Și acum Torres raportează. Ce s-a întâmplat? În ciuda învinuirii de viol aduse marinarului Herrera, acesta a protestat, cerând marinarilor să îndrepte corabia într-o altă direcție, spunând că este dorința celei alese. Și în timp ce povestea tuturor metodele de navigație folosite pe cursul acelei nopți cu femeia, marinarii cu simțurile întărătate au îndreptat vasul în altă direcție. Ce să ne mai pierdem vremea cu Herrera, comandante? Dă-mi voie să-l străpun cu sabia acum. Să fie judecat fără părtinire. Domnule comandant, cerem să fie judecat de un tribunal al navei. Bine, va fi judecat fără părtinire. Marinari, aveți dreptul să alegeți pe conducătorul completului de judecată. Îmblem pe Segovia! Ieși în față, Segovia! Dar e un simplu matelot. Completul de judecată trebuie condus de un gradat. Da, au dreptate și ofițerii. Regulamentul nu poate fi schimbat. Liniște! Dar dacă regulamentul nu poate fi schimbat, marinarul poate fi avansat. Și acum plecați. Segovia, tu rămâi puțin. Și acum, spune-mi, Segovia, șef de echipaj, îți convine? Domnule comandant, cum să vă mulțumesc? Domnul Segovia, nu trebuie să-mi săruți mâna. Ceea ce vrei să faci e prea puțin. Evenimentele tind să ne depășească. Himeră sau realitate, de femeia asta am ajuns să depindem cu toții. Domnule comandant, eu Dar cred... stați și ascultă ca un șef de echipaj degajat, fără probleme. Garcia a dispărut. Ultima oară a fost văzând umblând de nebun prin cotloane, iar Torres îi arestează pe cei bănuiți că ar fi avut relații cu ea. Și acum, tu, implicat în judecarea unui caz de viol, și eu, gata să-mi pun pirostriile cu invizibila violată.
Știu, vrei să fii drept, imparțial, nu dorești să condamni pe un om care a mețit de alcool și a luat visul drept realitate, dar Segovia, nu-i timp de întrebări. Trebuie să ocrotim drumul navii spre țintă și imaginea care simbolizează această înaintare. În fond, o femeie care există poate pricinui devieri doar de la ordinea temporară a faptelor, fără să primejduiască întregul, ba chiar dând un impuls către el, în timp ce o femeie ce nu există poate da naștere la ideea că totul e o himeră. Înțelegi? Sigur, domnule comandant. Așa ceva nu putem accepta. Pentru viol în timpul serviciului, orice marinar poate fi împușcat. Pentru visarea unui viol, tăierea unui deget iese de ajuns. Cred că nu mai dorești explicații. Ai mână liberă. Ești șef de echipaj și om al legii și sper că vei ști să pedepsești după cum trebuie gravitatea unei astfel de abateri. Poți să pleci, Segovia. Domnule comandant, eu sunt sigur că să... Eu cred că ori Herrera va fi achitat, ori sentința a fost stabilită dinainte. Segovia era al nostru, nu degeaba l-am ales. Dacă știi ceva, de ce nu spui adevărul întreg? Pentru că sunt beat. Atunci trezește-te! Ce sunt nebun? Ai auzit? Ai auzit de Sodom? Dacă Herrera va fi condamnat, nu o să aibă cine să execute sentința. Niciunul dintre marinari nu vrea să o facă, iar noi, ofițerii, datorită gradului, nu ne putem permite. După cum văd, suntem cu toții aici. Cine mai rămas în cart? Doar cei 2 scuipători de semințe. Frumos! Între timp, comandantul stă în cabina lui și vorbește cu Năluca aceea. Niciodată nu l-am văzut atât de indiferent la cele de pe corabie. Nebunia asta a lui o să ne coste scump dacă nu facem ceva iute. Herrera trebuie să fie achitat. N-a făcut decât să-și exercite un drept. La fel aș fi făcut și eu, dacă venea la mine în parte. Ceea ce al tuturor nu poate fi doar al tău. Așa e. Niciun bun public nu poate deveni particular. Orice bun public luat în posesie devine rău public. Dar poți să-mi explici și mie cum poate fi posedat în colectiv. Dar Herrera, cum crezi că a făcut-o? Dacă îți închipui că a posedat-o cu adevărat, ești un tâmpic. Aici ca mai dreptate. Atunci de ce este judecat? Pentru că a încălcat ordinul. Lor ce le pasă? Își dispută femeia și înaintarea spre țara de aur și ne-au lăsat nouă greul. Hei, băi, voi amărâților de acolo, luați voi golul dintre spațiu și cer și însămânțați-l, adică însemnați-l, că de rest ne ocupăm noi. Uite, până și pirogile urmăritoare au dispărut. Asta nu-i prea convine nici mării. E furioasă. Uite ce valuri face. Fugi că se primenește. Se ceartă cu golul în care zăcem sub cer. Că s-o fi plictisit și apa asta de când ne tot ține în spate. De acolo de unde e ea, din adânc. Atare mi-e teamă că și golul ăsta de care vorbim o fi gol numai în capetele noastre. Și că văzut de altcineva, de altundeva, cine știe ce iarbe pentru animale nevăzute o fi. Așa că eu zic să scuipăm mai cu grijă, să nu se supere cineva și să nu ne trezim că golul ăsta ne trântește o labă din aia nevăzută. Cu grijă. Așa, delicat. Domnilor, știți pentru ce suntem aici. Da. Cu toate că avem datoria supunerii și executării ordinilor primite,
Lucrurile au luat un curs nedorit. Așa e. Locotenentul Garcia a dispărut. Marinarii au uitat de îndatoriri, le nevesc și dorm toată ziua. Instrumentele de orientare încurcă nordul cu sudul. La naiba de Soto! Nu ne-ai adunat aici ca să ne înșiri tot pomelnicul celor întâmplate de când am șters-o de lângă Columb? Chiar prostia asta nu o să o mai înțeleg niciodată. Să schimb numele respectabil cunoscut în lumea întreagă cu unul de împrumut și de 2 parale. Auzi, Cristofor Columb. Domnilor, vă rog să nu divagăm. Nu e vorba de Cristofor Columb, ci de Martin Alonso Pinzon, care și-a pierdut autoritatea în ultimul timp. Așa, parcă e vrăjit. Fetecii se năsare, la fel și cei 2 marinari de la pupă, Abelio și Camilio. Cei 2 de atâta veche s-au insolat. Ați auzit doar, în deșerturile africane există miraje din astea. De ce n-ar exista și aici? Domnilor, suntem militari. Datoria noastră este să executăm ordinele comandanților noștri. Avem însă dreptul și obligația să ne împotrivim atunci când aceste hotărâri sunt nebunești. Formularea nu e puțin cam exagerată? Atunci închine-te și tu la femei, care nu există, Valverde. Așteaptă-l în cabină la noapte, uită-ți familia, țara, credința, de dragul unei închipuiri. Dacă am fi avut cu noi măcar un reprezentant al bisericii. Ai trage mai împăcat în indienii de pe mal, Diego? Nu trag în ei decât atunci când se apropie prea mult de noi. Poate au gânduri pașnice. Bolile se iau pe orice cale, mai ales pe cea pașnică. Dumnezeu să ne ierte. Aș fi preferat să nu apelăm la această soluție. Dar, dacă altă cale nu e, întrebarea pe care mi-o pun este dacă după preluarea comandei de la Martin Alonso Pinzon continuăm drumul spre Țara de Aur sau ne întoarcem? Continuăm. Ne întoarcem. Continuăm. Domnilor, e cazul ca de data asta măcar să fim de aceeași părere. Nu vedeți ce se întâmplă pe vas? Vom numi o comisie dintre noi care îi va aduce la cunoștință lui Martin Alonso Pinzon că îi se retrage comanda și ne vom întoarce la baza din San Salvador. Acolo și numai acolo, adevăratul Cristofor Columb va hotărî parte de vină a fiecăruia și drumul ce îl vom avea de urmat. Și acuzație? Acuzația? Să-i spunem atunci motivul. Care e motivul pentru care preluăm comanda de la Pinzon? O rătăcire temporară. O boală care creează halucinații. De acord, de acord. Atunci să mergem chiar acum la el. Hai! Extraordinar. Este aici, în carne și oase. Ia uita. Ce frumoasă este! Minune! Există cu adevărat! Femeia există cu adevărat. Comandantul n-a mințit. Vai nouă! Nu mișcă nimeni. Sunteți arestați. Prea comanda, Torres. Trădătorule. Marinari, puneți în lanțuri. Vrut să preluați comanda corăbie? Ștreangul vă așteaptă. Domnule comandant. Bine, stai jos, Garcia. Bine ai venit. Înainte de a-mi spune ceva, aș dori să recapitulăm dialogul de la ultima noastră întâlnire, împrejurările care au dus la acest dialog. Ești de acord? Desigur, domnule Nu, comandant. nu te grăbi, Garcia. Sângele tău, dornic de laude, s-ar putea să te împingă să spui lucruri nu îndeajuns de gândite. Dar, ca să nu cazi în această greșeală, am să încerc să te ajut. Vă mulțumesc. Deci, erai un tânăr ofițer în căutare de aventură, dornic să-și lege numele de ceva temerar, glorios, când a apărut în orașul tău, Palos, ideea acestei expediții. Și chiar dacă numele de Columb nu-ți spunea mai nimic, cel de Pinzon oferea toate garanțiile. Ai pornit deci la drum, cu exaltarea specifică tinerilor militari de carieră, crescuți în spiritul sacrificiului pentru țară și rege, poate și pentru mine. Numele meu este legat de multe bătălii navale cu portughezii, nu? Este foarte exact, domnule comandant. Ai dreptate, știu asta, îți mulțumesc, dar vechile fapte de arme nu țin locul celor care trebuie să înfăptuite în prezent.
Despărțirea mea de Cristofor Colomb, știi, mi-aș fi reproșat toată viața dacă eu, un cunoscut luptător și navigator, aș fi rămas anexat tot timpul călătoriei de pulpana unui hârțogar genial. Restul, drumul fără folos, apariția imaginară, răzmerițele și felul în care am încercat să-i conving pe marinari că imaginea este un semn al providenței, le știi la fel de bine ca și mine. Ții minte ce ți-am spus ultima dată aici? Poți repeta fără să greșești? Da. Mi-ați spus să o găsesc pe femeia aceea înainte să o găsească alții. Așa. Și tu ce ai răspuns? Că o voi aduce sau voi muri. Foarte bine. Acum am să spun de ce am făcut această recapitulare. Pentru că în tot ce învedi stănui, va trebui să ții cont de cele discutate atunci. Spun asta pentru că dacă această perioadă de căutare, ține cont, i-am spus perioadă de căutare, chiar dacă te-a făcut mai matur, am convingere că nu ți-a știrbit sentimentul datoriei de ofițer, a cărei sarcină principală este executarea unui ordin superior. De la bun început țin să spun că apreciez faptul că ești în viață. Înseamnă că ordinul comandantului tău a fost mai puternic decât dorința de sinucidere. Aveți atâta convingere? De ce să nu recunosc atâta hotărâre în glas și... Deci m-am întrebat, oare pentru a atinge un scop atât de util, de ce este nevoie de o... De o iluzie? Asta vrei să spui, nu? Da. Dar apoi am alungat întrebarea și am început să caut. N-ai fost singur. S-ar putea spune că de la un timp tot echipajul a căutat-o. Unii se pare că au găsit-o. Este momentul să te întrerup, Garcia, că să nu spui întâmplător ceva ce nu trebuie. Și discuția noastră să nu o ia pe un făgaș neprielnic, periculos. Ți-am mai spus odată, dar se pare că n-a fost de ajuns. Oricât ai ști, atunci când aduci vorba despre ea, vreau să faci cu un maximum de precauție. Vreau ca vorbele tale să alunece la suprafața faptelor întâmplate. Și acum, dacă am fost în sfârșit clar, continuă. Spune-mi ce ai făcut tu, lasă-i pe ceilalți, descrie-mi căutările tale. Care coincid cu dispariția mea. Deci, cu îngăduința dumneavoastră, trebuie să vorbesc și de ea. Fie, dacă e necesar, dacă aceste două fapte nu pot fi despărțite, dă-i drumul. Te văd plecând de la mine, din cabina aceasta, intrigat. Ordinele, atitudinea mea au creat în tine o stare confuză, de contradicție, datorată pe de o parte dorinței de a executa ordinul meu, pe de altă parte din cauza ciudățeniei lui. Pe de o parte dificultatea de a-l executa, pe de altă parte necesitatea imperioasă de a-l duce la bun sfârșit. Acesta e tabloul sumar al momentului în care ai ieșit de la mine, animat de cele mai bune intenții, dar incapabil să găsești o cale de a le concretiza. Ce ai făcut în continuare? Evident, m-am dus la popa corăbiei și, nevăzut de nimeni, am contemplat apa pe care... Să nu ne grăbi. Ceea ce spui poate fi foarte important. Poți să-mi explici de ce ai făcut asta? Aveam acolo o ascunzătoare de-a mea după butoaiele de semințe. Un colț umbros și liniștit unde nu puteam fi văzut. Am stat acolo contemplând apa. Era plină de vârtejuri tulburi și violente. Am privit-o ascuns, nemișcat, până când încetul cu încetul orizontul reflectat între valuri s-a umplut de sineală și soarele toropit a început să alunece în oceanul din depărtare fără să strige. Ca la un semn, malul s-a umplut de făclii care se mișcau într-un zigzag iute și misterios. Greu de înțeles pentru mine care stăteam pe corabie. Foarte bine, Garcia. Descrierea este perfectă, exemplară. E o dovadă a spiritului tău de observație. Dar în orice descriere trebuie să găsim nu doar exteriorul, ci și starea de atunci a celui care descrie. Ia spune-mi, erai speriat, încordat? Nu, nici vorbă de așa ceva. Îți amintești la ce te gândeai? Lucruri lipsite de importanță, imagini vechi de acasă, chipul logotnicii mele. Prostii. Nu, te înșeli, Garcia. Ceea ce spui tu este foarte important. N-ai idee cât de important e. Imaginea logodnicei este într-un fel emblematică.
De la imaginea asta a început totul, de la imaginea unei femei. Da, să nu interpretăm prea devreme. Spuneai că te-ai gândit la logodnica dumitale de acasă. Da. Cum? În ce fel? Cu tuioșie. Atât? Da. Cred că da. Nu, Garcia, nu este doar atât. Încearcă să-ți reamintești totul, nu te jena. Ai încercat doar niște sentimente umane, firești. Nu știu Da, văd că ți-e greu. Atunci dăm voie să fac o paranteză care sper că te va ajuta. Vreau să spun că eu știu că tu, Garcia, ești un tânăr care crede în Dumnezeu, serios, auster, dornic să facă ceva curajos. Dar în același timp provii dintr-o familie oarecare. Ai dus un trai cenușiu și după un stagiu scurt la o trupă de saltimbanci, cariera armelor ți s-a părut singura șansă de a scăpa de mediocritatea vieții. Dar asta ți-a creat un complex care te urmărește tot timpul, chiar dacă încerci să-l maschezi printr-o atitudine mai rigidă. Da, să continuăm. Te-ai gândit la logodnica dumitale și imaginea ei ți-a apărut în memorie, nu și pe covertă, cu o acuitate de nedescris, până în cele mai mici amănunte, legate de râsul ei, de glasul ei, de felul ei de a se purta, de a privi, până când... Domnule comandant... Da? Cu tot respectul, vreau să vă întreb, toate astea au vreo legătură cu ordinul, cu ținta corăbiei noastre? Și dacă au? Cu umilință am să vă rog să-mi explicați în ce fel. Asta fac tot timpul, Garcia, asta fac. Când am amintit de chipul logodnicii dumitale ca de o imagine emblematică, am crezut că ai înțeles. Că nu mai vrei, deci, să pătrund în viața ta afectivă, în culisele ei, ci că m-a interesat mai mult legătura invizibilă și totuși concretă dintre viziunea ta de atunci și ordinul pe care trebuia să-l execuți. Logodnica mea nu este... De ce te pripești fără să încerci să aprofundezi? Tu trebuia să găsești o femeie pe care nu ai văzut-o nici când. Așa că singurul element de legătură, de sprijin, de comparație, era chipul logodnicii dumitale. N-ai făcut nici măcar un transfer de imagine, pentru că nu aveai altă imagine în afară de cea de acasă, din suflet. Cealaltă imagine nu exista. Am dreptate sau nu? Da. Fii atent, Garcia, fii atent, acum vine încercarea cea mare și tu bănuiești asta. Ești pregătit să accepti? Dacă nu se poate altfel? Nu se poate, pentru că pe drumul acesta nu se mai poate înainta fără convingere. Și convingerea e sacrificiu. Ori așa ceva nu poate veni decât din sufletul nostru, din adâncurile lui greu de mărturisit. Deci, cum ai materializat această imagine? Mama, mi-e teamă că... Nu pot! Va trebui, Garcia, va trebui și vei spune. Cu grijă, alegându-ți cuvintele, pentru că, așa cum tu nu ești capabil să le rostești, vreau să știi că nici eu nu sunt pregătit să aud ceea ce vrei să spui fără decență, doar prin niște izbucniri și violențe verbale, chiar dacă eu sunt autorul celor făcute de tine. Dar cum? Cum și în ce mod să spun ce am făcut, fără să mă repudiați? Să întoarceți spatele de la mine scârbit, încrețoșat? Într-un mod care să spună lucrurilor pe nume și să treacă un timp, ani, secole, până când aproape toți vor fi uitat de mult că aceste fapte devenite notorii au avut ca punct de plecare dorința de a găsi o țară de aur. Deci până asta nu s-ar putea? Nu, Garcia. Orice lucru pe care îl obții, ești obligat să-l plătești. Orice piatră ridicată de jos lasă un loc gol care eliberează gângănii oarbe și șerpi veninoși. Ăsta e drumul vederii de la melodramă la tragedie, de la dragoste la istorie. Doar că noi știm asta, Garcia, și de felul cum vom fraza adevărul depinde dacă tragedia se va declanșa acum sau peste sute de ani. Acum ai înțeles, Garcia? Da, domnule comandant. Deci, te gândeai la logodnica ta. Cum o cheamă? Letiție. Un nume frumos, ca și ea, desigur. Un nume tocmai bun de ascuns în sufletul tău sensibil și devotat.
unde, datorită împrejurărilor, a început să capete trup. În măsura în care trupul unei femei, al femei iubite, poate să se întrupeze în sufletul celui care o iubește. Poate? Poate. Asta e important de două ori. În primul rând pentru că îmi dovedești ipoteza și în al doilea rând pentru că în privința asta sunt cam nepriceput. Toată viața am navigat, nu mă pricep la femeie. Dar să revenim. Deci femeia asta, logodnica, a căpătat chip și contur în sufletul tău derutat, speriat, care o dorea ca pe unica certitudine vie, palpabilă. Nu te-ai temut? Nu. Dorința de certitudine era mai puternică. O vedeam adesea în străfundurile sufletului meu, ca pe ceva îndepărtat, greu de atins, inaccesibil, datorită diferenței de rang, de castă. Pe de altă parte, preocupările mele artistice îmi dăduseră putința de a fi aproape de ea, ba chiar oarecare superioritate. Eram convins. Dar să nu divaghez. Dimpotrivă, ești pe drumul cel bun, Garcia, nu-ți dai seama? Ea a existat în tine tot timpul și ca orice artist ai încercat să materializezi imaginea ei, să joci rolul ei, nu-i așa? Chiar dacă era un rolișor compus în pripă, improvizat și cu puțini spectatori. Deci știți? Sau bănuiți? Ce mai contează? Ei bine, pentru că doriți să vă spun totul, neapărat, în seara aceea am coborât pe nevăzute în cală și căutând printre niște boarfe împestrițate, am îmbrăcat o rochie din cele pregătite pentru indieni, cele de aici. Știu. A fost un act necugetat, o necuvință. Starea mea de atunci nu e o scuză. Nu mult după aceea, în timp ce mă uitam într-o oglindă încercând să descoper chipul locotnicei mele, felul ei grațios de a se purta, a venit un marinar beat. Și înainte de-i putea spune... Să rămânem aici, Garcia. Să rămânem aici din grijă și respect față de cuvinte, deoarece cuvintele făuresc viitorul. Totuși, un mic amănunt. Poți să-mi spui cine era marinarul? Nu mi-am putut da seama. Era întuneric și totul s-a petrecut atât de rapid. Tot ce pot să spun e că era beat. Da, un indiciu cam vag. Iată de ce melodrama nu poate deveni tragedie. În tragedie, nedreptățile erau făcute oamenilor de către zei. Și cum ai reacționat? N-am avut nicio reacție. Garcia, nu menții. O reacție ai avut totuși, chiar dacă în termenii tăi ea s-ar putea numi incapacitatea de a reacționa. Pentru că îndurerat, bulversat, influențat de decor, de cele întâmplate, tu n-ai dezbrăcat rochia. N-ai dezbrăcat rochia pentru că în subconștientul tău au coexistat mai departe două persoane, cel ce primise un ordin și cel ce dorea să parvină cu orice chip. Și folosindu-te de noul tău chip, din clipa aceea ai început să bântui pe bord, nu-i așa? Da! Și dacă marinarii se îndoiau de identitatea mea... Oprește-te! Amănuntele ți-am mai spus în vulgare, nu e cazul să le dezvăluim prea devreme. Ceea ce am dorit să aflu, am aflat. Ți-am dat ordin să găsești o femeie și tu ai făcut mai mult decât să o găsești. Ai dovedit că minunea este posibilă. Deci, drumul trebuie continuat. Ești un ofițer conștiincios, Garcia. Trebuie să-ți mulțumesc. Ceea ce ai făcut tu ar fi reușit foarte puțin. Acum, în încheiere, îngăduie-mi să subliniez câteva lucruri. Nu ai acționat rău, deși tot ce ai făcut a fost spontan și improvizat. Când ai primit ordinul, nu știai ce înseamnă și dorința ta de a-l executa cu orice preț putea duce la catastrofă. Dacă n-a fost așa, asta se datorește faptului că nu te-am ales întâmplător, ci în tine am intuit unul din elementele parabolei cu săgeata și ținta. Care? Faptul că și una și alta sunt oarbe
Și acțiunea lor, cu cât este mai inconștientă, cu atât este mai eficace. Inițierea ta s-a sfârșit, Garcia. Fii liniștit. Te vei întoarce în Spania, vei fi respectat, vei fi nobil. N-a mai rămas de răspuns decât la o singură întrebare, pe care, îmbrăcând vălurile acelei femei, ai făgăduit-o corăbiei. Unde e țara de aur? Acum tu o vezi, nu-i așa? Te rog, nu-mi spune că nu știi. Unde e țara de aur? Ce s-a întâmplat? Cine a țipat? Comandant, locotenentul Garcia a fost înjunghiat de către marinarul care orbise. Cred că s-a speriat de ofițer și inconștient l-a înjunghiat. Dar poate că e mai bine așa. Trupul lui a fost ei doar sălaș temporar, pentru a se putea întruchipa fără drept de tăgadă. Un trup, un om, un mort. Bărbat sau femeie? Tot aia, omul este o pasăre. 4 ofițeri sperdice pe umeri trupul acesta încă tânăr, dar fără viață, și să-l lase cu grijă în adânc, ca pe o lacrimă obosită. Domnule comandant, râul pătrunde într-o deltă. Parcă mii de săgeți se îndreaptă spre deltă din mii de direcții. Cine e vinovat? Cel care caută sau cel care se lasă prea mult căutat? Eliberați pe ofițerii arestați! Deci, ne întoarcem, comandante! Să ne întoarcem sub blândețea soarelui ce începe să răsară. Drumul înapoi către Columb să fie o vâslire în genunchi a lui Martin Alonso Pinzon și a oamenilor săi ce se întorc căiți din rătăcire. Acesta a fost drumul lui Martin Alonso Pinzon. Un drum al negării și nebuniei în numele acelui păienjeniș de vaier și abur, numit Țara de Aur. Așadar, pot spune cu certitudine că n-a fost un periplu geografic, ci un drum în infern. Viitorul va dovedi dacă am avut dreptate sau nu. Deși pe atunci nu eram atât de împăcat de înțelegător cu dezertare de la îndatoririle lui de ofițer și comandant de corabie. În loc să stea lângă mine, fuge dându-mi cu tifla. Și pe deasupra, în disputa pe care o deschisese cu Dumnezeu, luase în numele meu un deșert, făcând din drumul acela un ținut al disperării, al negației și spitii, deși eu întrezărisem în el un tărâm al simplității și bucuriei, care poate dărui nu numai aur, ci și puțină vigoare și tinerețe Europei noastre bătrâne și epuizate de dogmele brațului secular. Ceea ce mă enerva cel mai mult era faptul că la întoarcere trebuia nu numai să-l primesc pe aventurierul acesta cu simpatie și înțelegere, dar trebuia să fiu și generos. Cum mi-aș mai fi cârpit câteva undeva dacă n-aș fi bănuit că în adâncurile acestei porniri se ascunde și un dram de invidie care poate fi deslușită de istoricii viitorului cu o precizare neiertătoare. Așa că am hotărât să ignor adevărul până când, uitat și de ceilalți, nu va rămâne decât între el, Pinzon, muritorul, și mine, nemuritorul.
Columb. Oh, iertare. Iertare, Martin Alonso Pinzon. Pe atunci nu știam că la câteva zile după întoarcerea ta, ignorat și uitat de toți, vei muri de durere și desnădejdie. Și totuși m-a mințit ticălosul, trufașul. M-a mințit pe mine, Christopher Columb. Mi-a povestit despre Garcia. M-a mințit. Garcia n-a avut nicio legătură cu ea. O știu cu precizie. De atunci, în toate călătoriile, ea a fost alături de mine. Asta a fost ultima răzbunare a lui Martin Alonso Pinzon. Ați ascultat A treia caravelă de Iosif Naghiu. Distribuția a fost următoarea: Cristofor Columb, Constantin Codrescu, Martin Alonso Pinzon, Radu Beligan, locotenentul Garcia, Geo Costiniu, Camilio, Boris Petrov, Abelio, Constantin Cojocaru, Torres, Nicolae Pomoje, De Soto, Ion Chelaru, Diego, Nicolae Călugărița, Valverde, Candid Stoica, Martinez, Mihai Răducu, Segovia, Ion Angel. În alte roluri: Tudor Heica, Dan Bobe, Nicolae Crișu. Redactor: Oana Serafim. Asistența tehnică: Stella Botez și Laura Mureșan. Regia de studio: Violeta Berbiuc. Regia muzicală: Romeo Chelaru. Regia tehnică: inginer Vasile Manta. Regia artistică: Leonard Popovici.